Deși avem medici foarte buni pe diverse specializări, în sistemul medical lipsește o persoană care să poată avea o privire de ansamblu asupra lucrurilor și de aceea existența unui navigator de pacienți este esențială în primul rând pentru o diagnosticare corectă și ulterior pentru stabilirea unui tratament care să țină cont de toate elementele specifice fiecărui pacient în parte. Sper să pot ajuta cât mai multă lume. Ăsta e scopul meu, să ajutăm și să fim cât mai buni din dorința de a ajuta. Un navigator de pacienți este un umăr pentru o persoană care se simte absolut pierdută în sistemul medical românesc și poate să-l ghideze cu empatie, cu un zâmbet. Cred că navigatorul este acea persoană care se află în aceeași barcă cu pacientul, dar care îl ferește și îl ajută să vadă dincolo de valuri. Unul din cursurile care leagă practic pacientul de sistemul medical și îl face să navigheze într-un mod lin în tot acest diagnostic dificil al cancerului. Navigatorul este persoana de legătură între medicul curant și pacient, împreună formând o echipă, al cărei scop este vindecarea sau, atunci când nu este posibil, prelungirea vieții sau ameliorarea stării pacientului. Navigatorii de pacienți pot fi utili în orice instituție medicală, dar și în afara acestora, prin consultanța individuală. Cum să-i spun eu lui, băiat tânăr de 30 și ceva de ani, că suntem într-o situație super complicată, că o să se termine și zic, de cine aș putea să mă folosesc? Aș putea să mă folosesc de un preot. Dar cum să-i spun eu lui, n-ai vrea să aduc un preot? Și până la urmă, după vreo 2 luni de zile, 2 luni și jumătate, am reușit să-l duc în zona în care el mi-a spus, eu am un duhovnic și aia pentru mine a fost scăpare. Am zis, acum trebuie să mă leg de chestia asta. Dar după ce a venit duhovnicul, am fost într-o încurcătură mai mare decât prima. Având o experiență de peste 15 ani ca îndrumător de pacienți oncologici și peste 4.000 de pacienți îndrumați, Victoria Asanache, absolventă a Institutului de Navigație pentru Pacienți Profesor Harold Freeman din Statele Unite, este singurul navigator certificat practicant din România. Poate vi se pare cuvântul manipulat nepotrivit aici, dar despre asta vorbim. Dumneavoastră știți dinainte unde vreți să-l duceți pe pacient, să-l motivați să se lupte. Și atunci, ca să faceți acest lucru, trebuie să-l manipulați. Câștigătoarea trofeului Femeia Anului 2008 la categoria Apărarea și promovarea drepturilor femeii din cadrul Galei Femeia Anului, organizat de revista Avantaje în parteneriat cu Avon, cu o experiență de 12 ani ca președinte al Asociației Amazonia, Victoria Asanache gestionează programul de îndrumare a pacienților oncologici în cadrul Institutului Oncologic București. Asta e esențial, să ajungeți la concluzia că aceasta e meseria pe care vă doriți să o faceți. Eu am ajuns la concluzia asta. N-am ajuns ușor. Am ajuns punându-mi 7.000 de întrebări. Am fost diagnosticată cu cancer la sân. Am avut, să zic, norocul, șansa de a o întâlni. M-a ajutat enorm și mi-am dorit să fac acest curs pentru mine din dorința de a ajuta persoane care, așa cum am fost eu. Deci eu acum vreo 12-13 ani am avut o problemă în familie cu soția și ajunsesem într-o fază în care nu știam ce am de făcut mai departe. Atunci am aflat de doamna Victoria Asanache, care pot să spun că a fost ajutorul cel mai mare. Sunt una dintre cele 10 paciente care a trecut printr-o încercare destul de grea, printr-un cancer de sân și am avut plăcerea de a fi aleasă de doamna Victoria Asanache, să fiu o urmașă a dânseia și sper din tot sufletul să și reușesc. Alina știe foarte bine că pentru mine școala de navigație de pacienți oncologici înseamnă extraordinar de mult. Până la urmă înseamnă munca mea de 15 ani încoace. Te-am ales ca să fii urmaș al meu în această meserie. E important pentru mine, ești o luptătoare și chestia asta e ce trebuie întotdeauna unui navigator de pacienți.
pacienți oncologici. Trecând prin ce am trecut, știu că trebuie să lupți și aș vrea să transmit viitorilor pacienți această putere și că trebuie să lupte, indiferent de ce verdict sau ce diagnostic li se va da. Începând cu luna noiembrie 2018, Asociația pentru Prevenția și Lupta împotriva Cancerului Amazonia, prin intermediul Amazonia Navigators și cu sprijinul Avon, a organizat primele cursuri de navigatori de pacienți oncologici din România. Îmi doream de foarte mult timp să ajut pacientele cu care vin în contact, dar mă simțeam oarecum depășită de situație. Mă simt mult mai sigură pe mine și consider că le ofer o stabilitate acum, mult mai mare, o încredere. Pacienții sunt destul de pierduți când află acest diagnostic și m-aș bucura să fiu la momentul ăla acolo. Navigatorul este cel care îi poate explica pacientului, pe înțelesul lui, rezultate ale analizelor, variantele de tratament, posibilele efecte negative ale fiecărei opțiuni, etapele tratamentului, periodicitatea curelor. Aceste detalii, împreună cu susținerea și încurajarea pe perioada tratamentului, sunt de cele mai multe ori cheia succesului în obținerea recuperării totale și integrarea pacientului în viața de zi cu zi. Am căutat să mă reorientez profesional către ceva care să-mi aducă și ceea ce lipsește în domeniul IT, și anume emoția. Da? Și mi-am dat seama că aș putea să merg pe calea asta într-o seară, în momentul în care am văzut-o pe Victoria Sanache la televizor. E o experiență pe care eu a trebuit să o traversez fără să am pe cineva care să-mi spună: vezi că aici e greșit. Nu mai intra cu pacientul ăsta, adu-l încoace. Adu-l încoace și dacă vrei să-i faci navigare, pacientul îl faci cu mine. Pentru că îți scapă niște chestii și tu o să te încarci și o să te duci acasă cu mai multe probleme. Le-ai luat și pe ale lui. Programul de navigație constă în preluarea unor pacienți cu leziuni suspecte și ghidarea lor pe perioada întregului proces. Scopul unui astfel de program este de a crește rata de succes în investigarea, diagnosticarea corectă și găsirea tratamentului cel mai potrivit pentru fiecare pacient. De mult nu am mai trăit senzația de a-mi dori să mă reîntorc la un curs. Și am făcut nenumărate cursuri în viața asta. L-am făcut cu drag, l-am făcut cu plăcere. Am acumulat o cantitate de informație fantastică, iar Victoria este un adevărat model. Din punct de vedere practic, pentru mine cursul de navigator de pacienți a reprezentat o lumină în ceea ce privește protocolul și abordarea acestei boli. Rolul poate fi asumat atât de persoane care lucrează în domeniile medical sau asistență socială, dar și de alte persoane care își doresc să practice această meserie și urmează cursuri de specialitate. Din păcate, în ultimii ani se înregistrează o continuă creștere în rândul pacienților diagnosticați cu cancer și de aceea doctorii au tot mai puțin timp de alocat fiecărui pacient în parte. Mi se pare ceva excepțional că avem posibilitatea să fim un suport între ei și medici și, din punctul meu de vedere, trebuie să fim foarte empatici și foarte comunicativi cu ei. Și lucrul acesta nu se întâmpla dacă nu aveam posibilitatea să vin la acest curs. Cursurile durează 32 de ore. Se desfășoară pe parcursul a 2 weekenduri consecutive, 8 ore pe zi și se încheie prin susținerea unui examen. Nu se pune problema să nu trecem. Asta e o chestie clară. O să încercăm până o să trecem. Fiecare dintre voi o să primească un glob, în el găsiți subiectele. Am participat la aceste cursuri cu toată plăcerea și cu toată speranța că voi reuși să asimilez atât de multe cunoștințe pe cât doamna Sanache încearcă să ne le transmită. Îmi doresc foarte mult să învăț, cu mult mai mult decât ne-a arătat navigatorul șef ce avem de învățat, și sper că o să am capacitatea să aprofundez cât mai multă materie în medicina oncologică ca să pot ajuta pe cineva aflat la necaz ca și mine, de altfel. Mă bucur că am reușit să organizăm primele cursuri de navigatori de pacienți oncologici din România.
pentru că ne dorim ca și în țara noastră să existe un sistem de navigație de pacienți. Este o chestie pe care o vrem să fie viabilă. Că după toată chestia asta, or să fie 20 de navigatori sau 30 de navigatori. Este ok. Aveți lucruri pe care nu v-ați reușit să vi le gestionați foarte bine. Noi vă primim înapoi pentru că ceva v-a scăpat. Vino încoace, îl gestionez eu și tu doar vezi cum, în ce fel și tura următoare o să știi cum să faci. Și dacă nu știi nici tura următoare, vină din nou cu el.